Mora Garberg. De un an de zile am așteptat acest cuțit și acum câteva săptămâni am reușit să îl am și pe acesta în colecție. Cu adevărat un cuțit mult așteptat de către iubitorii brandului și nu numai. Mora dorind să aducă altceva față de ceea ce am fost obișnuiți până acum. Mora Garberg este un cuțit full tang din oțel inoxidabil, o lamă de 109 mm, o lungime totală a cuțitului de 229 mm, grosimea lamei 3,2 mm și o greutate de 240 de grame. Specificațiile de pe cutie menționează și ideea că spinarea cuțitului este la un unghi de 90 de grade, deci se poate folosi pentru scăpărarea amnarului. De asemenea, varianta achiziționată de mine este un multi-mount. Iată cum stă cuțitul în teacă. Iar teaca are mai multe posibilități de fixare la sisteme MOLLE. Mai multe despre acest cuțit. Ce îmi place și ce nu-mi place. Din prima clipă când am luat cuțitul în mână, mi-a plăcut foarte mult aspectul, forma lamei, calitatea construcției, teaca. Teaca este similară cu ceea ce ne-a obișnuit brandul Mora. Este o teacă din plastic, o gaură pentru scurgerea apei. Cuțitul se poate introduce atât pentru purtarea în partea stângă cât și pentru purtarea în partea dreaptă, deci nu e nicio problemă. Ce nu mi-a plăcut la acest cuțit și ce nu-mi place este mânerul. Mânerul este dintr-un plastic, dar lipsește acea textură cauciucată care se află pe alte cuțite Mora. Am aici lângă mine un Companion Heavy Duty și un Companion Black Blade. Ambele, atât Companion Heavy Duty cât și Black Blade-ul, au acea textură cauciucată care fac prinderea, priza la mâner mult mai bună. Simți că nu alunecă și este o prindere mult mai sigură. În schimb, mânerul lui Garberg pare un plastic mai dur, mai alunecos. Mi-ar fi plăcut să existe acea textură cauciucată pe mânerul lui Garberg. Puteți să vedeți și o comparație a dimensiunilor. Așa cum am spus, este un full tang și are și o gaură pentru șnur în partea de sus a mânerului. Taie foarte bine cuțitul, așa cum a venit din fabrică.
Cuțitele Mora, unele dintre ele, atunci când le-am primit, au foarte bine, altele au necesitat o ascuțire imediată. Acest cuțit e bine. Să fac o demonstrație și cu niște bucăți de lemn. Aici am un stejar uscat. O bucată de carpen verde, Mora Garberg are un tăis candy, dar are și un micro bevel. Probabil dacă o să ascut eu acest cuțit, o să îl fac full Scandi, o să scap de acel micro bevel. Și o bucată de alun. Îmi place foarte mult alunul verde. O să te joci cu el atunci când ai un cuțit și vrei să-l încerci, să vezi cât de adânc intră cuțitul, cât de bine taie, cât de bine mușcă din lemn. Iar acest cuțit, sigur că își face treaba excelent. Am să încerc să văd cum se comportă acest mâner pe o perioadă mai lungă de timp. Să văd cum se comportă în mediul umed, cât de bine poți să-l ții atunci când lucrezi pe termen mai lung cu el. Și în cazul în care nu o să-mi placă, cu siguranță se poate da și acest mâner jos, se poate pune ceva custom made, ori lemn, ori micarta sau ceva asemănător. Sper că v-a plăcut acest cuțit. Dacă aveți întrebări cu privire la el, vă stau la dispoziție. Am să vă fac o demonstrație de cum aruncă și flama, scânteia de la amnar. Este absolut incredibil. Acesta este un cuțit pe care am să scot o vreme cu mine. Am să-l încerc, am să-l testez până la limită și cred că am să fiu mulțumit de el. Am urmărit foarte multe review-uri cu privire la acest cuțit și majoritatea lucrurilor sunt numai de bine. Este singurul cuțit de până acum full tang de la Mora și chiar dacă nu este un cuțit ieftin, cu siguranță este dorit de multă lume. Vă mulțumesc pentru vizionare. Repet, dacă omit anumite lucruri, este fie din cauza că poate nu am
Nu m-am gândit la anumite aspecte ca să vi le prezint, fie poate din cauza emoțiilor când sunt în timpul prezentării, așa că nu ezitați să mă întrebați în secțiunea de comentarii și vă stau la dispoziție cu orice detaliu. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi excelentă.